singura de vacanță de vară. Știți ce sunt astea, mă? Astea sunt melodiile pe care le-am găsit în caietele mele de la liceu, în pula mea. O mână sus că e vară, e vacanța de vară. Astea sunt exact alea vechi. Alea vechi. Asta e una mai nouă. Duce cam povești, într-o casă după mea să te spune să povestești freci ca unii. În prețul din pele bătele șapte cu șapte învață cum se purtate muște și tu, frate. De generație cu stilii maroase și colegi care în școlile noastre cu note proaste. Nu pentru cunoștință și indisciplină. Toate mediul sociale favorabile să prietă din oricum cu stimă. Și alu câțiva profesori de viață și rimă. Brichete între chibrituri de duzină, oricum divină. Reflecția sunetului brut venit din suzeta cu stau părul ridicat pe mâini când îl ascult tot cum sublimă. Dorința ta de fi indiferent când mă doare, fac asta dinainte să apară mașini străine.